Am început filmarea, mă. Deci asta... Oh, my goodness. Oh. Stai că filmez. Oh my fucking god. M-a omorât Dani. Eco. E Diana, poate. What? Stai că filmez. Stai, bă, că filmez. Bă, mai, cine dă mine? Cine a dat în mine? Stai că... Asta simt acolo. Dar mai ia că eu pasă. Mă, și ce bine o să-mi pară. Ce bine o să fie. Mamă, dacă trimit asta, o să fie ban IP, ban CID. Haide, că închid filmarea.